bine am găsit la un episod. Astăzi ne vom juca mini-fotbal. E genul de joc care joci fotbal, e 3D, doar că mini. Aici avem un lucky shot, este free, să vedem, trebuie să nimerim ținta, să vedem dacă putem să dăm peste acești oameni și hai să dăm cam așa. Am nimerit ținta albastră și am primit 10 gemuri. Nu e rău. 10 gemuri. Le-am colectat. Nu dăm golden shot. Și acum hai să vedem să ne se încarce. Și aici avem mai multe oferte care ni le dă. Bronze League. Eu am rankul 13. Am crescut la Bronze League. Am primit 500 de bănuți. Un pachet, ia să vedem ce ne pică. 39 de bănuți. Aici puncte pentru un jucător, alte puncte și un ăsta new, un logo new. Hai să ne punem. Mai avem un pachet, așa, puncte pentru jucător, un tricou nou. Ok. Aici ne dă oferte, nu luăm nicio ofertă. Avem aici free-urile. Avem 242 de bănuți free. I-am colectat. Perfect. O să luăm cu 680 de bănuți să upgradăm portarul. Că trebuie să avem un portar bun. Evident. Așa. Hai să mergem să upgradăm portarul. Mergem aici. Mergem aici. Și le-am upgradat. Asta este echipa mea. Perfect. Aici ăștia sunt atacanții. Ok, și ăștia sunt toți portarii mei. Aici pot să schimb locul. Și cred că o să mi-l... Cred că o să mi-l las pe ăsta. Ok, 3 pe 5 pe 2. Pe shop. Asta aici avem pe shop. Pe shop avem chestii de-astea cu gemuri. Așa, cu bani. Dacă le, nu știu, să strâng oare 500 de gemuri ca să iau un golden pack. Sau 1000 de gemuri, nu știu, vedem. Aici e PES-ul. Ca orice joc are un PES. Să colectez mai multe chestii. Și hai să dăm un match. Hai să dăm aici timp. Perfect. Și hai să dăm un match. 1 versus 1. Și iată la ce stadion băgăm. Hai să băgăm la prima dată la asta de 1000. Ce ziceți? Sau... Hai la asta de 1000. Am băgat la 1000. Ok, ați venit cu cine le bagă. Așa. Asta e că destul de bun. Eu am echipa de 400 de puncte. Ăsta are echipa de 437. Are echipa mai bună decât mine, dar nu se știe cum joacă el. Hai să vedem. Asta e echipa mea, cum mi arată echipa mea. Și asta e echipa lui. Ok, are aproape aceeași postură, aproape are caracterii așezați aproape ca mine, la fel. Dacă noi începem primii. Perfect. Am început jocul. Ok, aici avem sprint. Și dăm pase. Nu, am dat greșit. Dăm alunecare. Da. Alunecare. Am luat mingea, ne ducem repede. Repede. Nu, ne-am luat mingea, Nu! Ce-a fost aia? Nu știu ce-a vrut să fac acolo ăla. Da, e ok. Noi avem mingea. Și repede, nu! Nu, la mingea. Da, nu! Oh my god. La mingea, în atacare. Iarăși nu la mingea. Nu, ne-a dat gol, nu pot să cred. Nu știu cum a dat golul ăsta. Nu știu ce a făcut portarul meu acolo. Dar... Și shoot. What?
Nu accept. Ok, am recuperat mingea. Ok, am luat mingea și... What? Nu, cred că mi-a dat fault. Mi-a dat fault. O să-i dea galben acum. Da, și-o la galben. Ok. E lovitură peste zid. Hai să vedem dacă putem să dăm gol. A venit așa. Și... Nu, n-am dat gol. Ok. Îi dăm mai care să luăm mingea înapoi. Și... S-a terminat prima repriză. Mai avem o repriză. Sper să dau un gol. Ok. Facem așa, pac. Ok, pac. Și... Nu! Nu. Da. Nu. Trebuie să băgăm la care. Ok, am dat out, e bat out-ul. Ok, ia. Oh, din păcate i-am dat foul și o să-mi dea mie galben acum. Da, mi-a dat galben. Ok, asta vedem. Cum facem aici? Ok, nu știu ce o să fac acolo, dar... Ok, destul de ciudat. Și... Nu! Ok, i-am recuperat mingea. Nu! Cum o luat-o? Cum? Nu da gol, nu pot să cred. Cum de sunt așa de buni ăștia? Cred că are echipa poziționată bine pusă. Okay, ăsta e golul nostru. Nu! What? Ați văzut? Deci cum? Nu pot să cred ce-a făcut jucătorul meu. Ce-a făcut jucătorul meu acolo, frate? Ok, ne ducem în atac. Și... Ce gol! Da, din păcate nu mai avem timp. 2-1 pentru acest băiat, din păcate. Am pierdut 1000 de bani, dar acum o să ne punem altă postură. Am făcut și aici o misiune. Hai să vedem. O să ne punem echipa pe aceasta, pe 4-5-1. Perfect. La misiune, hai să vedem, colectăm asta. Perfect. Am colectat. Ne-au dat și 10 gemuri. Și hai să dăm un meci și hai să băgăm la un turnament. Ce ziceți voi? Hai să... Să băgăm la asta, sincer. Wow, mă, cum... Bă, ăsta e cel mai scump, dar e cam scump și... Sincer, ne... Cred mări și bag la asta. Ok, m-am riscat și am băgat la asta de 2500. Mai rămas cu 1083 de bănuți. Hai să dăm play și să vedem cu cine ne batem. Cu Theo. Ne batem cu Theo. Ok, are echipa un pic mai slabă decât mine. Dar asta nu înseamnă că joacă slab. Poate joacă foarte bine. Așa că hai să vedem cum e meciul ăsta. Văd că eu încep. Și hai să vedem. Deja asta, odată alunecare ca să recupereze mingea și... Ok, ăștia sunt în atac. Nu e bine. Ok, recuperat mingea. Ne ducem. Și pasă prea tare. Prea tare pasă. Ok. A recuperat mingea, nu!
Acum noi suntem la turneu și dacă pierdem, am pierdut 2500 de bani. Ok, o ratat, din fericire. Și din păcate pentru el. Ok, am recuperat mingea pe ultima 100 de metri. Ok, ne ducem. Oh, mi-a dat fault. Mi-a dat fault în atac. Galben să-ți iei, bă, meriți. Merită. Ok, dăm paselul ăsta. Oh, nu. Ok, am șutat. Ce-a făcut portarul meu acolo? Îmi puteți spune și voi? O da cu capul, o da peste poartă. Nu mai știu ce se întâmplă acolo. Și ne ducem în atac. Ăsta nu mă poate prinde. Și de unde a vrut să dea? Nu știu de unde a vrut să dea la foarfecă. Și i-am dat fault. Asta ar să-mi dau arbitru galben. Oh my god. Ok. Bateți faultul. Așa să bată faultul acum. Ok. Ne-a dat pase nouă, dar n-am dat pase cum trebuie. Și alunecare nu e bine. Bine, perfect. S-a terminat prima repriză 0-0. Începe a doua repriză. Acum încep ei. Hai să vedem. Pac. Și du-te. Unde am dat? Oh, nu. N-am dat bine. Și se duce. Și gol! Ce gol fain am dat. Ok. Hai să vedem. Și asta poate să fie cu un gol și. Nu cred încă un gol. Voi ați văzut? Uitați-vă, deci nici din care n-am dat. Oh my god. Ok. Încă un gol, deci 3-0. Ce face ăsta? Ce face? Adică, pe bune. O nu, i-am dat pase. Deci nu accept ca el să ne dea niciun gol. Bă, niciun gol nu trebuie să ne dea asta. Nu contează. Acolo cred că a fost o intervenție de faul, dar unde am dat mingea? Nu știu. Da. A dat pase prea tare. Perfect. Și noi ne ducem acum în viteză și cine vine la pase și... Nu pot să cred. N-am dat pase cum trebuie. Dăm aici. Din păcate ne dă galben. Da. Dar momentan cât e 3-0 înseamnă că e bine și avem toate șansele să câștigăm. Ok. Nu. Am dat șut. Ok, bat auto ăștia. Mai au 3 minute să ne egaleze. Nu cred că mai am șanse. Pentru că chiar noi acum să dăm un gol și am dat pe lângă. Dar am câștigat cu 3-0 prima rundă. Și ia să vedem cu cine ne batem. Așa, perfect. 3-0 am câștigat. Nu a fost chiar așa de bun acest băiețaj, dar asta e. Au pierdut 2500 de bănuți ăsta, dar n-ai ce să faci, asta e. Așa. Acum mă bag cu Bento ăsta. Ok, așa se numește. Bento. B-N-T-O. Nu știu. Ok. Mamă, dar asta are echipa cam slabă. Nu știu, așa. Adică așa văd eu. Adică echipa cam de 360 și am de 393. Ok, cam slab. Are astfel de cum are jucătorii. Bă, sunt cam slabi, nu știu ce să zic. Asta e din Brazilia. Deci acum România vs Brazilia. Chiar să vedem cine câștigă. Voi cu cine scrieți în comentarii, România sau Brazilia. Și 1-0 pentru România. Deci ce gol, deci ce bară gol, bă, n-ai ce zice, omule. Ok. Nu. Perfect. Ok, dăm pase și ne ducem. Nu!
recuperăm mingea, dăm pase, în față și șut! Și gol! Ce vincul curat! Și luăm mingea, dăm pase. Ok, am dat în față, nu știu ce am dat în față. Dăm pasele ăsta ne ia mingea, sunt în atac, dar nu ne face probleme, am dat-o în out. Ok, am luat mingea și... ne-a dat ăsta, ne-a dat alunecare, dar... ne-a luat mingea. Și acum, înainte și... Nu, ce bară! Am avut un pic de lag acolo. Și... Nu! Nu. Ok, nu știu ce a fost aia, dar... am apărat-o, bine. Și da, farfică, l-a dat peste. Ok, prima repriză s-a terminat, vine a doua repriză. Ok, să vedem. Ok, din păcate am dat fault în atac și ăsta, arbitrul îmi dă galben. Da. Ok, ăștia bat acum faultul. Hai să vedem. Și dăm alunecare și recuperăm mingea și ne ducem și... Nu cred. Deci voi ați văzut de unde am dat aproape de la jumătatea terenului, bro. N-ai cum. Deci dați un mare like pentru acel gol. Cel mai tare gol, efectiv. Și opa! Și gol! Deci 4-0. Deci n-aveți cum, bă. Nu vă puneți cu mine, băi. Nu vă puneți cu Ionel 309. Și... Nu mi-a luat mingea. Pac! 5-0. Ce fac ăștia, bă? Ăștia cred că uita că sunt la turneu. Și că o să piardă 2500 de bănuți. Ok, am dat fault. O intervenție destul de urâtă am dat, dar asta e. Nu trebuie să dea gol. Am luat un galben, dar acum când timp că e 5-0 vom câștiga 100%. Ăștia nu mai au șanse. Nici măcar o șansă. Oh, ce tare am dat. Am dat prea tare. Puteam să dau și eu mai încet, dar ne. Zic eu că dau de la deportare, că nu știu ce, că nu așa. Ok, dăm alunecare ca să nu vină să dea gol și ne ducem cu ăsta fix pe margine. Uitați unde suntem pe margine. Ne ducem pic, mai dăm pase și am dat pase prea tare, nu cred. Echiperul meu nu a putut să prindă mingea. Ok. Nu, ok, hai să vedem. Hai. Deci am câștigat cu 5-0. Perfect. Cu 5-0 am câștigat. Ok. Hai să vedem. Am câștigat și a doua rundă. Ne dă prize-ul plus 8 XP. Aici ne dă pe un jucător puncte. Și cred că jucătorul e și nou. Dăm continue și am ajuns în finală efectiv cu Jose. Nu știu ce nume e ăsta, dar e foarte ciudat. Are o poză de un profil cu un iepuraș și foarte drăguț. Are echipa extrem de slabă, are 360, deci nu știu. Scrieți în comentarii cine va câștiga, Ionel 309 sau Joe ăla, Jose cred că îl chema. Ne luptăm aici pentru Cupa Mondială, Euroleague Champions, România versus Bolivia. Acum în Cupa Mondială va juca România cu Bolivia, cum s-o numi. România a început meciul, Bolivia recuperează, România nu se dă bătută și România în atac. România în atac și România și șutează de la foarte mulți metri și dă gol! România 1-0
Ce e gol frumos! Perfect, acum România e din nou în atac și România nu are ce să facă pentru că e singură și nu are la cine să paseze. Dar România nu se teme că e din nou în atac. E din nou atac, dar pierde mingea. România recuperează și e din nou în atac. Nu poate să treacă nimeni de ea, dar din păcate a trecut. Un om de aici, de la Bolivia, a depășit-o. Dăm pase la portar. Perfect. Și acum România e în atac. Din păcate nu e atac ce am făcut acolo. Perfect. Și acum România e în atac. E în atac și se duce și se duce și se duce și șut și nu a apărat portarul și nu pot să cred. Ce s-a întâmplat acolo? Ce s-a întâmplat? Nu pot să cred. Eu n-am înțeles nimic de ce s-a întâmplat acolo. Dar, măcar nu... Ok, s-a terminat prima repriză chiar așa de repede. A trecut așa de repede timpul încât am dat un gol. Perfect. Dăm aici alunecare și mergem în atac. Și ne-a dat ăsta alunecare din spate, meriți chiar un roșu, dar din păcate dai un galben. Dăm pasele ăsta, îi dăm pase înapoi, dăm pasele ăsta, perfect. Și s-a băgat ăsta înainte să dau sus și dăm și noi. Eu am dat fault, nu-mi dă cartonaș, îmi dă doar fault. Ăștia bat acum 1-0, suntem în avantaj, deci putem câștiga. Putem și cu siguranță vom câștiga, adică România nu pierde niciodată. Și nu, au recuperat mingea, ăștia sunt în atac, dar nu merg, pentru că România se apără foarte bine și dau un șut. Și, din păcate, șutul ăla nu a fost bun. Așa, recuperează România și se duce în atac și dă șut și pe lângă, ce ocazie de gol. România era liberă, dar o ratat. Nu pot să cred așa ceva. Acum dăm pase România a recuperat din nou mingea, dar ce apărare bună are România, deci uitați-vă la ei, nimeni nu trece de ei. Doamne ferește. Ok. Și România în atac și dă pe lângă, deci nu pot să cred așa ceva. Imposibil. Perfect. Și România a câștigat. Am câștigat, uitați-vă. Cam atât a fost și cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați, să apăsați un buton de like și dacă vreți partea a doua sau să facem chiar o serie sau să continuăm acest clip, scrieți un comentariu și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!